Cea de-a șaptea ediție a Festivalului Concurs de Romanțe Poveste de Toamnă s-a desfășurat în perioada 8-9 noiembrie la Baia Mare. La concursul organizat de Ansamblul Folcloric Național Transilvania cu sprijinul Consiliului Județean Maramureș s-au înscris 14 concurenți. Printre aceștia s-a numărat și mușcelanca Mariana Filipescu, care a reușit să impresioneze jurul și să primească mențiunea întâi. În această seară aș dori să ofer o mențiune Marianei Filipescu din Câmpul Lung, Argeș. Din juriu a făcut parte și tenorul Vlad Miriță, un cunoscut al publicului argeșan. Cred că este un gen muzical pretențios, un gen care va rezista numai prin punerea în operă a acestor romanțe, acestor cântece frumoase, de către interpreți foarte buni, foarte talentați. Pentru că e o muzică care, aș spune eu, că nu se mai întâlnește cu viteza cu care societatea își parcurge viața. Noi suntem astăzi într-o dinamică foarte accelerată și atunci romanța este un gen contemplativ, un gen romantic, un gen care necesită o anumită liniște interioară pentru ascultător să poată să o asimileze și să o aprecieze. Festivalul Concurs de Romanțe Poveste de Toamnă este unul dintre cele mai îndrăgite programe culturale ale Ansamblului Folcloric Național Transilvania. Acesta și are începuturile în anul 2006 ca un concert de romanțe, poezie și muzică de cafe-concert. În anul 2010, acest eveniment s-a transformat în festival concurs. Într-o noapte târzie, m-ai făcut să zâmbesc. De atunci inima știe să-ți spună te iubesc. Pe drumul iubirii voi fi lângă tine mereu. Doar tu poți vedea ce se ascunde în sufletul meu.